de la apa curgătoare care izvorăște din munții Gutâi, de la Mara. Mara este un nume care duce tradiția românească peste hotare, muzica și dansul, spun ei, că țin întotdeauna cu poporul. Și asta vă sfătuim și noi să faceți, să țineți cu poporul, că până la urmă, prin tradiție, putem ieși întotdeauna în evidență. Ansamblul care se pregătește acum, Mara, există de 45 de ani. Asta nu înseamnă că nu sunt foarte tineri și foarte vii, o să vedeți exact despre ce vorbesc. Trebuie să vă spun că cel mai mic membru al formației are doar 10 ani. Iată-l, tu ești cel mai mic membru al formației, nu? Tu ești? Ia ridică în sus să te vadă lumea mai bine. Așa, și hai mai în față. pentru el, hai să mai în față. El are emoții. Să știți că l-am văzut și în celelalte orașe, că e plin de emoții, dar e un adevărat profesionist. Zici că ar face asta de când s-a născut. Auzi, dar spune-mi sincer, mi-e tare drag pentru că are niște cizme care sigur nu sunt ale lui, dumneavoastră nu vedeți de acolo. Ia zi-mi ce număr ai tu la cizmele astea? 9. 36. Oh, Un 36 să fie și el de vreun 32 așa la picior. Mulțumim frumos, ești foarte drăguț, să fii sănătos. Îți mulțumim. Și acum ne pregătim la Piatra Neamț, la Festivalul Internațional de Folclor Ceahlăul. Ansamblul folcloric Mara din Maramureș!